Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face ciorbă de perișoare cu smântână. Pentru rețeta de azi ne trebuie un os de porc, 400 de grame de carne tocată de porc, 3 cepe tocate, 2 morcovi tocați, o bucată de țelină tocată, o rădăcină de pătrunjel tocat, un ardei gras galben tocat, un ardei capia roșu tocat, 250 de grame de roșii tocate, o ceapă mică tocată fin, un ou, o lingură cu pătrunjel tocat fin, 400 de grame de smântână cu minim 20% grăsime, 4 gălbenușuri, 500 de ml de borș, 30 de grame de orez, piper și sare. Pentru adăugat la final ne mai trebuie o legătură de leuștean verde. Punem osul la fiert în 2 litri de apă. Când a început să apară spuma, o îndepărtăm și continuăm așa până ce nu mai apare deloc. Apoi lăsăm focul mic, acoperim cu un capac și lăsăm să fiarbă 40 de minute. După 40 de minute adăugăm ceapa tăiată, țelina, rădăcina de pătrunjel și morcovul. Acoperim și lăsăm să fiarbă 15 minute. Între timp, până fierb legumele, ne ocupăm de perișoare. Peste carne punem ceapa, orezul, pătrunjelul verde, oul, puțină sare, cam o jumătate de linguriță și piper proaspăt măcinat. Și amestecăm compoziția cu mâna. După ce am amestecat bine compoziția, formăm perișoarele. Luăm o tavă sau un fund de lemn pe care le vom pune. Am aici un bol cu apă. Din când în când mai umezim mâinile în apă pentru a modela perișoarele mai ușor. Luăm carne și facem perișoarele potrivite. Apoi le punem pe fund. Continuăm așa până ce terminăm toată carnea. După 15 minute adăugăm și ardeiul. Și apoi roșiile tocate. Amestecăm și lăsăm 5 minute să fiarbă. Nu mai acoperim oala cu capac. După cele 5 minute scoatem osul. Adăugăm borșul, sare și piper proaspăt măcinat.
Amestecăm și mai lăsăm să fiarbă 5 minute. Apoi adăugăm perișoarele. Lăsăm să fiarbă până ce carnea și orezul sunt gătite, cam 30 de minute. Amestecăm smântâna și gălbenușurile pentru a le putea adăuga în ciorbă. Într-o cratiță adăugăm gălbenușurile, le amestecăm. Apoi punem smântână și amestecăm bine. Luăm compoziția astfel formată și o adăugăm în ciorbă. Perișoarele au fiert, a durat cam 30 de minute. Acum stingem focul și luăm din compoziția fierbinte, din supa fierbinte și punem peste smântână. Amestecăm. Punem câte un polonic. Cam jumătate din lichid punem. Procedând în acest fel, aducem cele două amestecuri la aceeași temperatură, astfel evităm formarea aspectului de tăiat. Acum punem smântâna peste ciorbă. Amestecăm și mai pornim focul pentru 2 minute. Tot acum punem și leușteanul. Lăsăm focul foarte mic pentru ca ciorba să nu înceapă să fiarbă. În timpul acesta potrivim de sare și piper, mai lăsăm puțin, apoi stingem focul, acoperim oala cu capac și ciorba de perișoare cu smântână este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!